Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit la ediția premiilor KNX România 2023. Eu sunt Oana Dinu și alături de Laurențiu Cojocaru, președintele Asociației KNX România. Bine ai venit, Laurențiu! Bună, Oana! Vă vom prezenta câștigătorii premiilor de anul 2023. De asemenea, alături de mine o avem pe Cristina Marola. Bine ai venit, Cristina! Bună, Oana! Bună, Laurențiu! Bună, Cristina! Și bineînțeles, Doru Călangea. Bine ai venit, Doru! Bună, Oana! Salut, Laurențiu! Salut, Doru! Bună ziua! Laurențiu, spune câte ceva despre agenda evenimentului. Bun. Bună tuturor! Scopul principal al asociației este să încurajăm tot ce ține de industria KNX din România, inclusiv să încurajăm integratorii de proiecte KNX din România să-și expună rezultatele și, de ce nu, să le premiem pe cele mai bune. Scopul acestei gale de premiere este să analizăm și să scoatem în evidență acele capodopere în materie de KNX și să oferim o încurajare și un sprijin acelor integratori care în primul rând au avut ocazia și curajul să-și expună proiectele și apoi dintre aceștia să alegem unele cu adevărat mai importante sau mai diversificate. Astăzi ne-am adunat aici cu mult efort, am reușit să strângem foarte multe proiecte, foarte multe candidaturi la aceste premii. Le vom urmări puțin mai târziu pe fiecare în parte. Există și un mecanism mai tehnic în spate pe care ne-l va prezenta Cristina. Cristina? Da, o să vă prezint cum a fost făcută jurizarea, cine au fost membrii juriului, să încep cu ei. Deci am avut în juriu firma OST, unul dintre membrii asociației, reprezentată de domnul Narcis Poială. Avem un alt membru al asociației, care este afiliat persoană fizică, domnul Răzvan Șes, care este și tutor KNX. Și în juriu am făcut parte și eu, Cristina Marola, reprezentanta firmei R&S. S-a ținut cont de 4 criterii: partea de diversitate, partea tehnică, partea estetică și partea de avantaje pe care le oferă sistemul KNX. Categoriile de premii: proiect rezidențial, proiect comercial și proiect pentru inovație. Dar mai avem aici ceva, nu-i așa? Dar mai avem și premiu pentru excelență. Câștigătorii acestor trofee minunate vor primi și niște premii și nu doar câștigătorii vor primi câte ceva, ci și toți cei care au participat și care au făcut efortul de a ne trimite proiectele lor. Acestea fiind spuse, aș vrea să le urez succes tuturor participanților și nu doar eu, ci și Casto Caniavate, membru în Consiliul Director al KNX de la Bruxelles. Mult succes! Succes! Welcome to the second edition of the KNX Romania Awards. This is the digital event that rewards the best projects realized in the country in the categories of residential, commercial, and innovation. On behalf of KNX International, we are honored to be here with you today. This is a real proof that KNX is a well-established association and technology in the country. We really want to thank to the KNX National Group in Romania for all the activities that they've been doing since their foundation. Today is the results of all the efforts, and it's really great to see so many submissions of KNX projects to this competition. And of course, we also need to thank to all the professionals, companies, training centers that are present in the countries, also helping KNX to be the most standard used. Last but not least, I would like to wish good luck to all the submitted projects, to all the companies that participated, and I really wish to see you soon in Romania. Ediția premiilor KNX România 2023 a fost posibilă cu ajutorul și sprijinul sponsorilor noștri, KNX Association de la Bruxelles, Wireo by Green Electricity, Ghira by Demco și, nu în ultimul rând, Intelligent Buildings.
Premiile acordate în cadrul acestei ediții le vom vizualiza într-un scurt moment. Cel mai important lucru în asociația noastră sunt însuși membrii și vă rog în următoarele minute să urmărim o scurtă prezentare a fiecărui membru din asociația noastră. Membrii sunt ordonați nu în funcție de vechime sau în funcție de statutul de fondator sau membru cu drepturi titular, ci sunt ordonați în ordine alfabetică. Să începem. Constant Security. Un membru de circa 2 ani în asociația noastră se ocupă cu o gamă variată de echipamente și produse. DD Eurocom este un birou de proiectare cu dedicație specială. Avem producătorul Ghira, reprezentat de Denco în România, Intelligent Buildings, o firmă de renume în domeniul integrărilor de sisteme KNX, Green Electricity, de asemenea cu tradiție în domeniu. Hardware and Software Solution, un inginer de renume în domeniul automatizărilor. Smart Home System, un nou membru și renumit al asociației KNX. Cronchic Electric, de asemenea o tradiție îndelungată în domeniul automatizărilor. Renumitul Napa Impex, cu proiectele lui de renume. Forled, un distribuitor de bază în domeniul corpurilor de iluminat și automatizărilor. RS Import-Export, cu vasta lui experiență de care încercăm să beneficiem toți. Noul membru al asociației Revicon, urăm succes în viitoarele lor proiecte de o complexitate ridicată. Promelec, deja știm cu toții, un renume în domeniul distribuțiilor de echipamente electrice în România și nu numai. Total Electrico, de asemenea, un brand de renume în domeniul tabloteriilor și automatizărilor. Producătorul Vago, cu celebrele lor controlele și, de ce nu, accesorii. Domnul Nagy Ferenc, membru de onoare al nostru și, la sfârșit de anunțile din urmă, persoanele fizice afiliate asociației KNX. Printre invitații de speciali ai acestui eveniment este chiar câștigătoarea Marelui Premiu din ediția Premiile KNX România 2021, Mihaela Dumitriu de la Ice Computers. Bună, Mihaela! Mulțumim încă o dată că ne-ai onorat cu prezența la ediția Premiile KNX România, ediția 2023. Așa cum am discutat și la ediția anterioară, am dorit cam de atunci să aflăm ce noutăți ai în urma câștigului premiului cel mare a ediției 2021 și te rog să ne împărtășești câteva informații. Spune-mi ce a însemnat de fapt pentru tine câștigarea premiului cel mare la ediția din 2021? Noi lucrăm cu pasiune și încercăm de fiecare dată să dăm 110% și să ducem fiecare proiect la următorul nivel. Iar câștigarea premiului a însemnat, în primul rând, o confirmare a muncii noastre. A fost un bravo, sunteți pe drumul cel bun, țineți-o tot așa. Iar faptul că aprecierea a venit din partea unor oameni care chiar știu ce înseamnă KNX și automatizările l-a făcut cu atât mai valoros pentru noi. Cu siguranță. Poți să-mi spui câteva provocări pe care le-ai întâmpinat în timpul proiectului sau poate după? Deși la început proiectul a pornit ca unul basic, mare, dar nu cu prea multe provocări, lumini, climă, control acces, senzoristică, pe parcurs provocările au început să apară. Aveam control acces în KNX prevăzut pentru clădire, dar beneficiarii au venit și au spus vrem control acces integrat în lifturi pentru că avem foarte mulți chiriași.
iar utilizatorii trebuie să aibă acces doar la spațiile lor. Este ok, nicio problemă. Am discutat cu colegii de la Intelligent Buildings, ei au dezvoltat pentru acest proiect special o aplicație prin care am putut să asignăm fiecărui cald anumite zone. Noi ne-am ocupat de partea de integrare și implementare în lifturi, apoi beneficiarii au venit și au spus să avem 120 de contori, foarte multe echipamente specializate, pompe, chillere, CTA-uri. N-am vrea să avem un om desemnat care să fugă toată ziua prin clădire, să caute index și probleme de rezolvat. Puteți să ne ajutați? Noi am zis, ok, nicio problemă, am ales ca și protocol Modbus-ul. S-au luat module pentru toate echipamentele, s-a tradus totul în KNX și s-a gândit o platformă de monitorizare și control pentru toate echipamentele. În timp ce prezentam platforma către beneficiari, unul dintre beneficiari face, oare putem să facem și facturarea automată? Și ăla a fost un moment un pic de cumpănă pentru noi. Ne-am întrebat și noi, oare chiar putem să facem o facturare automatizată? Dar un pic de lucru am reușit, am transferat toate datele din KNX într-o bază de date SQL pe care am putut-o modela cum am dorit noi. Am realizat o altă platformă pentru beneficiar în care responsabilul de clădire se poate loga, introduce facturile care vin pentru întreaga clădire, iar sistemul generează automat facturi și rapoarte pentru fiecare client în parte. Iar platforma poate fi dusă până în punctul în care să trimită toate facturile și rapoartele fiecărui client, să urmărească plata facturilor și la nevoie să taie utilitățile pentru chiriașii care sunt răuplatnici. Da, deci ați reușit și asta. Asta chiar Am este reușit. una de interesant. Deci provocarea principală a fost... Mihaela, cum privești evoluția tehnologiei KNX în viitor sau în proiectele viitoare? Cum simți că va evolua sau va ajuta? În viitor, tehnologia KNX cred că se împletește foarte bine cu inteligența artificială și cu asistenții vocali. Ne gândim la acele clădiri cu adevărat inteligente, capabile să interacționeze cu oamenii, să simtă confortul, disconfortul, poate chiar emoții și să adapteze condițiile de interior pentru confortul omului. Cred că AI-ul este punctul care va schimba lumea pe care o trăim acum și cred că noi, integratorii, trebuie să o înțelegem, să o folosim ca să putem obține acele proiecte cu adevărat sustenabile, securizate și insist foarte mult pe cuvântul securizate și obligatoriu prietenoase cu mediul. Absolut. Și voi acum lucrați la ceva proiecte în KNX? Ne vedem peste 2 ani la cea de-a 3-a ediție a premiilor cu ceva proiecte KNX? Avem ceva proiecte KNX, avem niște case pe care le dezvoltăm și mai avem un pic de lucrat la ele. Ceva la nivelul proiectului care a fost acum 2 ani, din păcate nu, dar sperăm, suntem în discuții pentru niște proiecte foarte frumoase și cine știe, poate venim cu inovații mai mari. Vreau să te întreb ceva foarte important. Care au fost feedback-urile primite de la utilizatorii finali ai proiectului KNX și cum ai integrat aceste observații în dezvoltarea ulterioară? Dintre noi toți, beneficiarii cred că au fost cei mai încântați de premiu. Au făcut chiar o plăcuță cu marele câștigător KNX pe care au pus-o pe fața clădirii. Wow. Au fost foarte mândri de proiectul lor și au tot dreptul, au muncit și ei foarte mult în el, iar fără clienți care să fie deschiși către nou și către inovație, care să ceară mai mult, proiectele astea frumoase nu ar exista. Clienții sunt dezvoltatori și și-au dorit foarte mult să poată integra aplicațiile și în proiectele lor viitoare. Încă de la începutul discuțiilor s-a dorit ca tot ce se face să fie scalabil și replicabil. Și noi zicem că am reușit acest lucru, fie că este vorba de o clădire de birouri, de apart-hoteluri, de campusuri studențești.
Aplicațiile create se pot mula pe legislațiile țării, pe profilele de activitate și pe cerințe ale clientului. Asta încercăm să facem de fiecare dată, să creăm proiecte scalabile și replicabile pentru viitor. Absolut. Rețeta, dacă e rețeta bună, poate fi replicată. Mulțumim încă o dată, Mihaela, pentru timpul acordat și vă urăm multă baftă și suntem aici dacă aveți nevoie de suportul nostru. Oricând. Noi mulțumim și v-am zis, faceți în continuare ce faceți, că faceți treabă bună și ne bucurăm să vedem astfel de proiecte pe care le faceți și astfel de evenimente. Sunt un mod bun de a interacționa cu ceilalți oameni din industrie și de a face schimb de păreri, opinii și a crea cu adevărat proiecte mai interesante. Mulțumim mult de apreciere, ne străduim cât de mult putem. Mulțumim mult de tot încă o dată și să ai o zi minunată. La revedere! Mulțumesc, la fel, pa, pa, pa! Pa, pa! Prima categorie a proiectelor este cea a proiectelor rezidențiale. Vă prezentăm proiectele. Vă prezint proiectul firmei Smart Home System, realizat la Arad în anul 2022. Este un ansamblu rezidențial format dintr-o vilă, o clădire anexă și o piscină exterioară. Sistemul e vizualizat cu un mini-server Loxon și se asigură astfel comanda pe orice device smart, Android sau iPhone. Avem 2 linii KNX, 62 de aparate și peste 700 de adrese de grup. S-a realizat iluminatul interior, cel exterior, iluminatul piscinei și al grădinii, cu comenzi de tip on-off, dimat, benzi LED cu red, green, blue, white. S-au folosit și senzori de prezență care măsoară și nivelul luminozității și măsoară și nivelul de CO2, informația fiind afișată pe display-urile Multitouch Pro care sunt instalate. Se comandă sistemul de umbrire, jaluzelele exterioare și este folosită și o stație meteo KNX. S-au integrat sistemul de ventilație cu recuperare de căldură, sistemul de pompare și recirculare al piscinei și controlul sistemului de irigație cu citirea parametrilor din sol. S-au realizat și controlul porților de acces și al ușii de la intrare cu cititor de amprentă. Proiectul este un proiect complet automatizat cu multe funcții, este remarcabil prin ușurința de utilizare a interfețelor și a aplicațiilor pe telefon. Următorul proiect este realizat de firma Sistel Solutions. E o vilă la marginea orașului Cluj-Napoca, cu o suprafață de 256 de metri pătrați. Toate funcțiunile casei sunt controlate dintr-un singur punct, un touchscreen de 10 inch care are home server incorporat, cu servicii cloud și oferă posibilitatea controlului și din smartphone, Android sau iOS. În ETS s-au creat 234 de adrese de grup pentru 43 de aparate KNX de la diversi producători, cum ar fi Dinui, MDT, Schneider Electric, Steinel, Intera, Hoval, Elausis. S-au realizat controlul iluminatului, al jaluzelelor, acționarea degivrării și a sistemului de irigație, acționarea ușii de garaj, controlul căldurii și ventilației Hoval. Au fost integrate sistemul de detecție fracție paradox cu interfață Elausis Evo KNX și videointerfonul AcuVox IP, a cărui integrare în home server a fost o reală provocare. S-a reușit integrarea tuturor funcțiilor cerute de beneficiar pentru că s-au putut alege echipamente potrivite de la un număr mare de producători și acesta este avantajul KNX. Proiectul este deosebit și inovativ. Sistemul este unul sigur, securizat cu KNX IP Secure și este un exemplu al modului în care toate echipamentele sunt integrate fluid și funcționează împreună într-un mod coerent. Continuăm cu un penthouse aflat în municipiul Brașov. În acest proiect s-au integrat în KNX următoarele funcțiuni: iluminatul interior, iluminatul exterior de pe terasă, cu comenzi on-off sau cu dimare pe triac sau prin interfațare DALI. S-au realizat de asemenea controlul jaluzelelor, al încălzirii în pardoseală, controlul aerului condiționat, controlul port-prosoapelor și al electrovanei generale de apă. În living și în dormitor s-au realizat constant lighting și stația meteo a fost folosită pentru controlul automat al jaluzelelor și pentru protecția acestora la vânt și la ploaie. De asemenea, se controlează degivrarea terasei în funcție de temperatura exterioară și de umiditate.
Toate comenzile se dau atât din tastere și termostate locale, cât și de pe touchscreen. Aparatele Canex folosite au fost de la BES în marea lor majoritate, push-butoane Cubic TL, touchpad de 7 inch, Gateway Canex Dali, Gateway Canex Mitsubishi, au fost și aparate de la MDT, IP router cu IP Secure și Data Secure, actuatoare pentru dimare, actuatoare pentru jaluzele, actuatoare universale, actuatoare pentru încălzire și stația meteo. Toate termostatele, push-butoanele, sunt personalizate, cu aspect de lemn, pictură, mozaic, în funcție de locul de montaj. Toate funcțiile sunt disponibile și pe terminalele smartphone, tabletă sau PC. Evident, au fost provocări generate de schimbarea designului sau a corpurilor de iluminat montate, dar s-au depășit și acest proiect este încă o dovadă că totul se poate rezolva cu succes în lumea KNX. Următorul proiect este o clădire rezidențială executată de firma Ability Logical and More Solutions, pe scurt ILM Solutions. Locuința este în afara țării și execuția a fost realizată în mare parte remote. Este controlat iluminatul, atât de tip on-off cât și dimabil, este realizat controlul zonal al temperaturii cu sistem de încălzire și răcire în pardoseală și o pompă de căldură. Sunt controlate și jaluzelele exterioare venețiene cu protecție la condiții meteo nefavorabile, asigurată de stația Meteo KNX. Sunt integrate și ușile de acces, atât cea de la intrare cât și cea de la garaj. În ETS au fost utilizate peste 500 de adrese de grup. Echipamentele KNX de tablou sunt de la MDT, actuatoare universale, actuatoare de jaluzele, dimere, actuatoare de încălzire pentru 8 și 6 circuite. S-a instalat și un time switch și o stație meteo de la Siemens. Echipamentele de câmp sunt de la Basalte, din gama Fibonacci, Sentido, DSO și tot de la Basalte s-au instalat și senzorii de prezență Auro și un server Core Mini. Este realizată și comanda și controlul de la distanță. În etapa imediat următoare, proiectul se va extinde și va integra și partea exterioară a casei, piscina și pompa de căldură a acesteia, iluminatul exterior arhitectural, sistemul de irigații, vor fi instalate și integrate în KNX panouri fotovoltaice și inverterul corespunzător și o stație de încărcare auto. Provocările au fost și sunt mari pentru firma ILM Solutions, care este o firmă înființată în anul 2022, deci îi putem considera debutanți. Îi felicităm pentru acest proiect complex și le urăm succes! După un debutant, prezentăm acum un proiect executat de una dintre firmele veterane în domeniu, Amavis Project. Sistemele automatizate sunt sistemul de iluminat de tip on-off sau cu dimming. Sunt folosiți senzori de mișcare condiționat de nivelul de luminozitate. Sistemul de umbrire, încălzirea și climatizarea cu control în fiecare cameră și monitorizarea nivelului umidității, controlul audio-video, integrarea video-interfonului, integrarea sistemului antiefracție, control acces poartă auto și pietonală, decivrare, integrarea sistemului de irigații și monitorizări de temperatură în zonele tehnice. Majoritatea aparatelor KNX instalate sunt de la Senio. Keypad-uri flat și mini-panel-uri Z35 cu ecran de 3,5 inch capacitiv, ambele având senzor de proximitate, senzor intern de temperatură și funcție de termostat. Gateway-uri KNX Daikin pentru unitățile de aer condiționat. Tot de la Senio sunt și actuatoarele pentru încălzire, iluminat, jaluzele, dimmerele, interfețele DALI și IP routerul CL. Doar stația Meteo este de la Elsner și controllerul Logic Machine 5 este de la Embedded System. Au fost câteva provocări legate de integrarea sistemelor de ventilație de evacuare și de transmiterea pe e-mail a alarmelor sistemelor integrate către diversi terți, dar provocarea majoră a fost să convingă beneficiarul de necesitatea instalării unui sistem smart, pe care inițial acesta nu și-l dorea. Evident că la finalul proiectului, proprietarii au recunoscut că sistemul le depășește așteptările și le oferă funcționalități la care nici nu s-ar fi gândit, le ușurează viața și le sporește considerabil gradul de confort. Urmează un penthouse smart realizat de firma Revicon în București. Sistemul KNX implementat integrează funcțiile de iluminat, umbrire, încălzire-răcire
și supraveghere. Există multe scenarii care implică integrarea audio și home cinema, dar și scenarii prestabilite pentru locatari, pentru musafiri sau pentru personalul auxiliar. Au fost instalate 52 de echipamente KNX într-o topologie cu 3 linii și există 340 de adrese de grup. Pe site-ul Revicon o să găsiți descrierea întregului proiect, inclusiv a proiectului ETS. Revenind la funcții, iluminatul este de tip on-off sau cu dimming red, green, blue, white și există diverse scenarii și comenzi centralizate. În aceste scenarii sunt incluse și sistemele de umbrire și controlul temperaturii și este importantă funcționalitatea stației meteo. Să amintim și de senzorii de inundație și de fum, de integrarea sistemului antiefracție și de integrarea sistemului audio interior și exterior și a sistemului de home cinema. Și acest proiect are o poveste interesantă, cu un beneficiar sceptic care a cerut și o execuție clasică în paralel și în orice caz comenzi tactile și nu de tip touch. Și în acest caz, la final, beneficiarul a fost încântat și a cerut mai multe funcții. Un proiect complex și frumos în care soluția KNX a răspuns tuturor cerințelor. Un alt invitat special de astăzi este domnul profesor, doctor inginer Florin Molnar de la Universitatea Politehnică Timișoara, Facultatea de Electrotehnică. Bună ziua, domnule profesor! Bună ziua! Vă rog să-mi spuneți de ce KNX? Cum ați ajuns în interacțiune cu acest protocol? În 2021, ca să ne adaptăm la piața muncii, la cerințele pieței muncii, am acreditat o nouă specializare care se numește Energetică și Tehnologii Informatice. Și bineînțeles că trebuia să căutăm soluții din zona tehnologiei informației care se aplică în energetică, în special ne interesa la momentul respectiv soluții bazate pe controlul sau creșterea eficienței energetice în diverse zone, inclusiv în clădiri. În momentul respectiv am ajuns la Biblioteca Universității Politehnică Timișoara, unde am găsit implementată o soluție pe KNX, aflând și faptul că este un standard internațional bine cotat, pe care noi am considerat că ar fi util să fie transmis studenților noștri. Și de acolo am luat contact cu compania care s-a ocupat de dezvoltarea instalației de la bibliotecă, cu cei de la Intelligent Buildings. Mai exact, în ce constă colaborarea dumneavoastră cu Intelligent Buildings? Da, colaborarea a fost interesantă până în prezent, de la simple discuții în care să ne sprijine cu a pune la punct o documentație privind KNX, am ajuns la dezvoltarea unui laborator gândit într-o soluție foarte interesantă, și anume, în primul rând, laboratorul în sine, instalația din laborator este dotată integral cu KNX, iar ulterior au fost realizate 5 standuri pentru pregătirea studenților, așa cum se vede și cel din spatele meu. Ca și soluție, studenții se vor pregăti pe aceste standuri, iar cei care vor dezvolta abilități în utilizarea soluțiilor KNX vor putea accesa inclusiv partea de instalație a laboratorului. Firma Intelligent Buildings este membru fondator al Asociației KNX România și este reprezentantul nostru de bază în Timișoara. Spuneți-mi, cum vedeți dumneavoastră colaborarea în viitor cu Asociația KNX România și în special cu firma Intelligent Buildings? Da, deci știam că cei de la Intelligent Buildings sunt membrii fondatori KNX România. M-a și bucurat acest lucru în momentul în care am început colaborarea cu dânsii. Să știu că sunt reprezentați de o astfel de organizație. Mai mult, sperăm că colaborarea să continue, în primul rând pe două planuri. Planul numărul 1, să preia studenți în practică, astfel încât să fie
mai activi în zona de KNX, mai mult decât pot să facă în orele de laborator, pe de o parte, iar pe de altă parte să vină studenții la noi, să vină, cred că iar trebuie să reluăm. Să vină colegi din Intelligent Building să ne prezinte nouă și studenților noile tehnologii care au apărut pe piață din zona de KNX. Este minunat ceea ce îmi spuneți și eu sper să colaborăm mult mai mult pe viitor și dumneavoastră să aveți studenți fericiți și bine pregătiți. Vă mulțumesc pentru interviu. Mulțumesc și eu. O zi bună. Revenim la vizionarea proiectelor rezidențiale. Continuăm cu prezentarea proiectului firmei IT Coding Solutions, Villa Amber. Este o vilă cu 2 etaje din București și, spre deosebire de ultimele 2 proiecte prezentate, are un beneficiar care chiar știe ce vrea. Clientul a avut o listă de 21 de scenarii, unele chiar cu subpuncte, în care a descris foarte exact funcționalitățile cerute. Pe ecran vedeți câteva dintre ele, toate detaliile le puteți găsi într-un fișier PDF care are descrierea proiectului și pe care vi-l poate oferi firma IT Coding Solutions. S-au folosit aparate KNX de la mulți fabricanți: Electron, Senio, Schneider Electric, Elausis, Intera, ISE, Horman și MDT, iar vizualizarea a fost făcută pe un touch panel cu sistem de programare Astrum Technology. Funcțiunile integrate sunt controlul iluminatului cu senzor de prezență, monitorizarea calității aerului cu senzor de CO2 și VOC, supraveghere inundație, controlul încălzirii, controlul centralei termice cu interfață KNX-ISE, controlul centralei de ventilație cu recuperare de căldură cu interfață Modbus TCP, control acces și integrare interfon, control acces ușă garaj, integrarea centralei antiefracție paradox. Complexitatea scenariilor a impus înregistrarea permanentă a parametrilor din sistem și redarea acestora în format grafic folosind o interfață web. Implementarea întregii game de scenarii solicitate a fost o provocare semnificativă, în principal datorită diversității acestora și logicii complexe utilizate. Acest proiect este un exemplu pentru versatilitatea echipamentelor KNX ale diversilor furnizori și compatibilitatea cu diverse alte platforme și protocoale. Proiectul care urmează este ansamblul rezidențial Sion, a cărui poveste a început în anul 2017. Este vorba despre 2 blocuri cu 10 etaje și 400 de apartamente la care s-a dorit o soluție Smart House. Firma Mark & Sons a fost implicată de la început în stabilirea soluției tehnice și realizarea proiectului KNX, inclusiv a părții de integrare cu interfonia SIP-IP cu SIP server local și a afișării camerelor IP pe display și a serviciilor de tip concierge. Funcțiile implementate au fost iluminatul, controlul sistemelor de umbrire, controlul încălzirii, răcirii și climatizării. Sunt realizate scenarii, programe de timp, închidere centralizată, integrarea interfoniei, opțional integrarea audio. Vizualizarea locală se face pe touchscreen-uri de 7 sau 10 inch și instalația se poate controla și de la distanță cu aplicație de mobil. În calitate de proiectant și apoi de consultant pe perioada execuției, reprezentantul firmei Mark & Sons ne-a declarat: proiectul este unul dintre cele mai mari din țară, dacă nu chiar cel mai mare, având peste 4.000 de echipamente KNX în 400 de apartamente. Experiența după acest proiect este că nu poți greși nimic, pentru că orice scăpare se înmulțește cu 400. O altă învățătură cu care am rămas este că dimensiunea foarte mare a proiectului creează automat și extra provocări tehnice. În cazul acestui proiect, aceasta a fost de a interconecta 400 de apartamente, incluzând toate cerințele lor, videointerfonie și telefonie SIP-IP internă, vizualizarea camerelor video, integrarea sistemelor audio și, nu în ultimul rând, a display-urilor și a aplicațiilor de control de la distanță, toate într-o singură rețea IP.
Urmează proiectul Tors House, realizat de firma Medium Electric în București. Clădirea are 3 nivele și subsol. Sunt configurate 2 linii KNX cu cuploare de linie de tip Secure și sunt instalate 68 de aparate KNX de la diversi producători, cum ar fi Schneider Electric, Siemens sau Ghira. Este controlat iluminatul de tip on-off sau dimabil DALI. Pentru spațiile comune s-au folosit senzori de mișcare din gama Argus de la Schneider Electric, condiționate de nivelul de luminozitate. S-a realizat și controlul încălzirii în pardoseală și controlul sistemului de umbrire, rulouri, draperii și perdele, în corelare cu parametrii citiți de la stația Meteo KNX. Au fost folosite Touch Pro-T și Multitouch Pro de la Schneider, cu senzor de proximitate și senzor intern de temperatură. Sunt configurate diverse scenarii de funcționare folosind logica modulului IP Control Center de la Siemens. Astfel este posibilă acționarea din telefoane mobile și tablete, Android sau iOS. Instalația este pregătită pentru faza a doua, în care se vor integra sistemul de interfonie, accesul pietonal și auto, camerele video IP și sistemul de irigații. Proiectul se încadrează la categoria debutant, beneficiarul fiind în același timp și executantul instalației KNX, și acesta este primul său proiect. Evident, a existat o fază de proiectare coordonată de un proiectant cu experiență, dar este lăudabilă decizia beneficiarului de a învăța și a porni în lumea KNX. În continuare, vă prezint o locuință rezidențială executată de firma Archies Technologies în anul 2018. Proiectul are o componentă de securitate majoră, având la bază senzori de prezență avansați, camere de supraveghere și sisteme de alarmă integrate în KNX. Sistemul poate fi accesat și de la distanță prin intermediul unei aplicații securizate pe dispozitive mobile. Aparatele sunt de la mai mulți furnizori, Theban, GVS, MDT. Display-urile de comandă, spre exemplu, sunt de la GVS, există și PLC-uri de la ABB și servere de timp de la MDT. În total au fost folosite 75 de aparate KNX pe 2 linii și au fost create 456 de adrese de grup. Sunt controlate iluminatul de tip on-off și dimabil cu diverse scene, sistemul de umbrire, sistemul de încălzire-răcire, controlul recirculării apei calde menajere. Sunt montați senzori de fum și de gaz integrați în sistemul de alarmă Paradox. Sunt montați senzori de inundație și se comandă alimentarea cu apă. De asemenea, se controlează irigația cu citirea senzorilor din sol. S-a realizat contorizarea consumurilor de gaze, de apă, de energie electrică. Sunt integrate și securitatea clădirii, controlul accesului pietonal și a celui auto. În KNX sunt integrate mai multe protocoale sisteme: Modbus, MQTT, LoRa, Zigbee și am amintit deja despre integrarea centralei Paradox. De asemenea, este posibilă comanda vocală cu Google Smart sau Alexa. Astfel, s-a realizat un proiect complet și sofisticat care redefinește standardele pentru locuințele inteligente. Continuăm cu prezentarea unei vile executată de Balázs Ferenc Electronic în noiembrie 2023. Este un ansamblu rezidențial foarte frumos, la care s-au realizat în KNX sistemul de iluminat de tip on-off cu dimming și control RGB, sistemul de umbrire, controlul încălzirii în pardoseală și controlul ușii de la garaj. Echipamentele folosite sunt de la Berger, tastere BIQ de inox, actuatoare și dimere Hager, seriile TXA și TYA, aparate de la ABB și Zonfi. S-a instalat un server Berger, mai cunoscut ca model Hager TJA450, și un panou de control Hager WD070. La această etapă sunt finalizate sistemul de iluminat, sistemul de umbrire și accesul auto și controlul încălzirii în pardoseală, urmând ca în perioada următoare să se integreze și partea de HVAC, interfațarea centralei termice și controlul echipamentelor pentru distribuția agentului termic. În acest fel, proiectul va fi un model pentru implementarea tehnologiilor care optimizează consumurile energetice și care oferă în același timp un grad de confort deosebit în viața de zi cu zi a beneficiarilor.
Următorul proiect este o locuință rezidențială din Timișoara, realizată de Integro Engineering în anul 2023. Clădirea are parter și etaj, terasă exterioară și curte și garaj, are piscină interioară și sauna. Clădirea este deosebită și din punct de vedere al eficienței energetice. Sunt instalate panouri fotovoltaice, pompă de căldură solapă, iar ventilația este cu recuperare de căldură. Produsele Canex folosite sunt de la mai mulți producători, cum ar fi Schneider Electric, Gevis, MDT și Intesis. Vizualizarea s-a făcut cu un mini-server Loxon. S-au instalat 51 de aparate KNX, pentru care s-au creat 580 de adrese de grup. Funcțiunile realizate acoperă iluminatul on-off și din mobil, umbrirea, încălzirea în pardoseală și răcirea în tavan. Sunt integrate pompa de căldură, sistemul de ventilație, s-au montat și senzor de CO2, sistemul de ventilare și dezumidificare al piscinei și aparatele de aer condiționat din zona de depozitare. Au fost integrate și sistemul fotovoltaic și sistemul CCTV, monitorizarea ușilor și ferestrelor și accesul în garaj. Pentru integrarea acestor echipamente tehnice s-au folosit interfețe Modbus TCP și Modbus RTU. Proiectul nu este doar eficient energetic, ci oferă beneficiarului o experiență intuitivă și plăcută, cu cât mai puține interacțiuni cu partea tehnică a instalațiilor casei. Putem afirma încă o dată că automatizarea inteligentă facilitează viața de zi cu zi a utilizatorilor. Cu siguranță v-au plăcut proiectele. Sper că sunt o inspirație atât pentru integratori, cât și pentru clienți, viitori clienți, dacă se uită cineva la acest eveniment al nostru. Premiile sunt, aveți emoții? Eu am emoții foarte mari, deși văd aici pe câștigători. Premiul 3, Smart Home Systems, ansamblu rezidențial Arad. Premiul 2, Amavis Proiect, clădire rezidențială, iar premiul 1, IT Coding Solutions, Villa Amber. Acesta este trofeul. IT Coding Solutions, te așteptăm cu drag să vii să le ridici aici la București. Felicitări! Ultimul invitat special de astăzi este domnul Valentin Ioan Sita, lector la Facultatea de Automatică și Calculatoare din cadrul Universității Tehnice din Cluj. Bună ziua, domnule Sita! Mă bucur că vă avem aici la acordarea premiilor KNX România. Aș vrea să vă întreb referitor la laboratorul pe care l-ați făcut la Universitatea Tehnică din Cluj. De unde ideea acestui laborator pentru automatizarea clădirilor? După o experiență inițială de 10 ani în domeniu și conducând numeroase lucrări de automatizare a clădirilor, am considerat că este nevoie să fie introdusă o disciplină în mediul universitar. Și astfel a luat parcursul laboratorului, începând cu propunerea unei discipline într-un concurs de discipline noi, iar după ce disciplina a fost introdusă în sistemul universitar, am considerat că trebuie să avem un laborator suport al disciplinei pe care l-am dotat cu multiple sisteme înglobate, precum și echipamente dedicate automatizărilor clădirilor. Vă rog. Acest tip de dotare necesită întoarcerea la bazele automatizărilor clădirilor, practic dorind ca studenții să priceapă practic funcționalitățile de la baza lor. Domeniul este unul multidisciplinar și am încercat să înglobăm cât mai multe din aceste tehnologii în laborator. Fiind mai multe tehnologii, cum spuneți, aș vrea să vă întreb ce beneficii specifice a adus KNX-ul în acest laborator, sistemul KNX în acest laborator. Deși laboratorul conținea multe echipamente înglobate care permiteau implementarea principalelor funcții pe care le întâlnim în automatizarea clădirilor, s-a dorit introducerea și a echipamentelor pe standardul KNX pentru a permite studenților o înțelegere cât mai bună a acestor sisteme, dar și primul contact cu realitatea.
sistemul KNX este tot mai des întâlnit la tot mai multe lucrări, astfel și ei, ajungând să lucreze în acest domeniu, se vor lovi de aceste echipamente. Bineînțeles, sistemul permite înglobarea tehnologiilor și pe alte protocoale, deci folosim interfețe pentru a înțelege cum putem să aducem în același sistem și informația de la alte echipamente. Și este un avantaj pentru ei să lucreze pe aceste echipamente, mai ales cei care doresc să se certifice în sistemul KNX. Avem un feedback pozitiv de la companiile unde o parte dintre studenții noștri lucrează. Mă bucur să aud asta. Cred că asta e menirea facultății, să ajute studenții să se integreze după terminarea ei cât mai ușor pe piața forței de muncă. Vă mulțumesc pentru interviu și vă urăm succes în continuare. Mulțumesc mult! Cea de-a doua categorie a concursului este reprezentată de clădirile comerciale, nu atât de multe ca cele rezidențiale, dar vă asigur foarte, foarte importante și foarte interesante. Vă rugăm să urmăriți proiectele. Vă prezint laboratorul educațional și de cercetare Automatizarea clădirilor din cadrul Departamentului de Automatică al Facultății de Automatică și Calculatoare din Cluj-Napoca. Acest laborator a fost dezvoltat pentru activități didactice și de cercetare, pentru dezvoltarea de proiecte de diplomă și dizertație, teze de doctorat, precum și pentru dezvoltarea de proiecte în colaborare cu alte universități, institute de cercetare și companii din mediul economic. Laboratorul permite studenților să testeze, să simuleze și să pună în practică diverse tehnologii și sisteme specifice industriei automatizării clădirilor. Acest laborator dispune de 8 standuri reconfigurabile bazate pe echipamente KNX, plăci de dezvoltare, senzori și accesorii. Datorită parteneriatului științific între Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca și Asociația Internațională KNX, laboratorul dispune de 11 licențe ETS profesional. În cadrul laboratorului se pot realiza activități avansate și teste experimentale pentru a integra uniform principalele tipuri de sisteme destinate clădirilor pentru colectarea datelor de la clădiri, pentru monitorizare, controlul mentenanței, contorizare și optimizarea consumurilor, elaborarea unor metode standardizate de analiză a clădirilor, pentru proiectarea sistemelor de management, respectiv integrarea subsistemelor de monitorizare și control destinate clădirilor și elaborarea unei metode standardizate de implementare. Vă las să citiți pe ecran sistemele integrate și echipamentele KNX folosite. Este lăudabilă decizia de a integra toate sistemele întâlnite într-un standard specific automatizării clădirilor, cum este KNX. Acest fapt a permis studenților o înțelegere mai bună a acestor funcții, precum și primul contact cu realitatea. În plus, perspectiva îndreptării către un curs de certificare KNX oferă studenților un avantaj pentru că vor avea deja niște noțiuni de bază. Trebuie să recunoaștem că munca depusă de domnul lector Valentin Ioan Sita este impresionantă. Chiar dacă acest laborator nu este singurul din țară de acest gen, este un model de spațiu educațional și de cercetare și suntem mândri că putem să îl prezentăm acum și să îl sprijinim cu ajutorul membrilor asociației în toate activitățile viitoare. Următorul proiect este sediul de birouri al firmei Philip Morris, realizat de Valeriu Nițu în anul 2022. Este o clădire de birouri situată la marginea orașului București, are 4 etaje și 64 de încăperi, fiecare cu control individual al iluminatului, jaluzelelor, încălzirii și climatizării.
Echipamentele KNX folosite sunt ghira, pentru fiecare nivel este câte o linie KNX. În total sunt 64 de zone controlate individual cu touchscreen-uri ghira G1 și centralizat cu ghira Home Server. Funcțiile realizate sunt controlul iluminatului de tip DALI, controlul ventiloconvectoarelor cu 4 țevi în regimurile de încălzire și răcire, controlul jaluzelelor exterioare. Mediul de transmisie Ethernet permite comanda instalațiilor atât local din touchscreen-urile G1, cât și din smartphone sau tabletă. Regimurile și scenariile de funcționare sunt controlate de ghira Home Server 4. Numărul mare de touchscreen-uri, 64 cu comunicare Ethernet, ar fi fost o provocare, dar echipamentele G1 sunt deosebit de stabile și instalațiile au funcționat fără probleme încă de la început. Aceasta a dovedit și faptul că protocolul KNX este stabil și fiabil, comunicația atât pe mediul Twisted Pair cât și mai ales pe Ethernet reprezentând modul cel mai elegant de a controla individual fiecare încăpere. Proiectul următor este realizat de firma Econ Smart Electric și constă într-o aplicație de gestionare digitalizată a camerelor unui hotel, cu vizualizarea stării acestora centralizat. La cererea proprietarului s-a renunțat la caldholdere și aplicația suplinește funcția acestora cu senzor de mișcare. Încălzirea în cameră este automatizată în corelare cu starea camerei, astfel încât camera se poate preîncălzi dacă clientul se cazează, respectiv se trece în regim economic dacă clientul nu este în cameră sau geamul este deschis. Au fost digitalizate și afișajele specifice unei camere de hotel, respectiv comenzile Do Not Disturb, Make Room, schimbați prosoapele sau reumple frigider. Lumina se aprinde automat și s-a instalat și buton de panică. Renunțarea la card și card holder și înlocuirea funcționalității acestuia a fost o reală provocare. Soluția KNX a fost cea mai bună alegere, toată logica putând fi condusă prin interfațare de către un automat programabil. Tehnologia implementată a avut ca scop și are ca rezultat optimizarea consumului energetic, fără a scădea confortul oaspeților hotelului și subliniază încă o dată beneficiile economice și ecologice ale sistemului KNX. Urmează proiectul Vicky Knows, armonia inteligenței artificiale versus tehnologia clădirilor inteligente. Este vorba despre showroom-ul firmei Q-Soundsoft din Cluj și este, citez, o casă inteligentă care îți învață obiceiurile. Tehnologia KNX este folosită în Vicky Knows pentru a gestiona și monitoriza sistemele de iluminat, încălzire, securitate și multe altele. S-au folosit 10 device-uri KNX și 50 de grup adrese. Tehnologia Z-Wave este folosită pentru comunicarea între dispozitivele din casă și Vicky Knows, asigurând flexibilitatea și extensibilitatea. Sunt utilizate 78 de noduri Wi-Fi. Cele două tehnologii, KNX și Z-Wave, sunt implementate în proiect fără interfațare directă. Funcția de coabitare între tehnologii este asigurată exclusiv la nivelul software-ului de comandă Vicky Knows, care gestionează coerent doi controleri dedicați, unul pentru KNX și unul pentru Z-Wave. Inima Vicky Knows este componenta sa de inteligență artificială, algoritmul inteligent, capabil să preia informații, să execute comenzi și să învețe din interacțiuni. În jumătate din spațiul în care s-a implementat Vicky, s-a eliminat aparatajul și elementele mecanice de interacțiune cu utilizatorul pentru a testa capacitatea algoritmului inteligent de a înțelege contextul și de a replica comportamentele fără o interacțiune explicită. Din testele efectuate până acum, s-a demonstrat că viteza de reacție și calitatea echipamentelor KNX sunt net superioare celor disponibile în tehnologia Z-Wave. Vicky Knows demonstrează capacitatea de a integra tehnologii diverse, oferind utilizatorilor un sistem personalizabil și extensibil. Prin monitorizarea și ajustarea automată a sistemelor de încălzire, iluminat sau multimedia, Vicky Knows contribuie la reducerea consumului de energie.
Interacțiunea intuitivă și automatizările inteligente fac ca Wikinew să fie accesibil și eficient pentru orice utilizator. Vă prezint în continuare proiectul realizat de Somtuos Energy la Seminarul Liceal Ortodox Nicolae Colan din Cluj în anul 2022. Firma Somtuos Energy a proiectat acest liceu și încă alte 4 clădiri din Cluj în anul 2018 în cadrul programului de modernizare și creștere a eficienței energetice în clădirile publice și a demonstrat că eficiența energetică este posibilă și că are un al doilea efect pozitiv și anume creșterea calității proceselor care au loc în aceste clădiri publice. În sălile de clasă și în sălile de sport sunt implementate scenarii de iluminat condiționate de senzori de prezență. Se realizează un nivel constant de iluminat cu praguri diferite în funcție de destinația încăperii respective. Clădirea are panouri solare fotovoltaice și energia electrică este contorizată cu contoare cu dublu sens și se realizează și grafice de producție și de consum, precum și grafice cost-profit. Există și 4 unități de ventilare care sunt comandate în funcție de nivelul de CO2 din săli și care sunt blocate de detector de fum. Scenariile și programul de funcționare ale acestor unități se face cu ajutorul unui controller LSS 100-200 de la Schneider Electric. Clădirea are 2 cazane Fissmann care sunt integrate folosind interfețe Vitogate 200 pentru schimbarea setpoint-urilor și a curbelor de funcționare. Clădirea este conectată și la sistemul public de termoficare, cu care se interfațează tot cu ajutorul modulului logic LSS. Proiectul prezentat este remarcabil. Remarcabilă este și munca pe care firma Somtuos o depune în lupta cu autoritățile locale pentru a-i convinge că se poate. De altfel, firma a mai făcut în cadrul aceluiași program și un alt proiect în soluție KNX. Este vorba despre Liceul Ghibu, proiect cu care a participat la ediția premiilor KNX 2021 și care a fost nominalizat printre câștigători. Proiectul următor este realizat de firma Amis Telecom și a avut ca temă reamenajarea unui spațiu de birouri prin realizarea unor scenarii de iluminat deosebite. Suprafața acoperită este mare, 2500 de metri pătrați, se întinde pe 2 etaje și pentru aceasta s-au folosit 2 linii KNX și 110 aparate, de la Schrack, Siemens, Ghira și Schneider Electric. Au fost create 457 de grup adrese. Pentru realizarea scenariilor au fost instalați senzori de luminozitate de la Ghira, unele dintre scenarii cerând iluminat constant în funcție de lumina naturală. Pentru alte scenarii, programe de timp și vizualizarea de pe telefoane smart sau tablete, s-a folosit un controller HomeLink de la Schneider. Astfel este posibil ajustarea setărilor pentru toate aparatele KNX integrate. Cea mai mare provocare a fost termenul scurt de execuție, lucru care a impus o logistică deosebită pentru alegerea echipamentelor. Acestea trebuiau să corespundă tehnic, să fie acceptate de beneficiari din punct de vedere estetic, să fie în stoc la furnizor sau să aibă un termen foarte scurt de livrare. Această provocare s-a rezolvat ușor în KNX datorită numărului mare de furnizori. Feedback-ul utilizatorilor a fost unul pozitiv cu privire la ușurința de utilizare, posibilitatea de personalizare și beneficiile semnificative în ceea ce privește confortul și economia de energie. Continuăm cu proiectul realizat de Valeriu Nițu în anul 2023, restaurantul Moș Bar & Dinner. Restaurantul este situat în centrul capitalei, la parterul unei clădiri de birouri și are un design interior deosebit cu perdele negre translucide, în care touchscreen-ul Ghira G1 se încadrează perfect. Folosind serverul Ghira X1 și interfețe KNX DALI, s-au creat mai multe scenarii deosebite specifice acestui interior, conform cerințelor proprietarului. În afară de controlul iluminatului, s-a realizat și comanda 11 ventiloconvectoare cu 4 țevi prin interfațare Modbus RTU. Se controlează și ventilația de confort, centrală de tratare aer proaspăt, care funcționează în tandem cu ventilația de evacuare. Ambele echipamente au fost integrate prin protocol Modbus TCP, respectiv HOTA Modbus RTU.
Este integrată și comanda perdelei de aer de la intrare. Se subliniază încă o dată interoperabilitatea care permite integrarea ușoară a echipamentelor de la diversi producători și compatibilitatea cu diverse platforme și protocoale de automatizare. Următorul proiect este showroom-ul Smart Home, realizat de TrustChain în anul 2022. În acest showroom a fost abordată ideea de multitehnologie, având ca bază sistemul KNX, dar și sisteme wireless. Sistemul KNX se ocupă în acest imobil de control de climatizare, încălzire-răcire prin pereți, de o parte a sistemului de iluminat, dar și de sisteme de umbrire și o parte însemnată de senzoristică și detecție. Integrarea dintre sistemul KNX și celelalte tehnologii radio sunt realizate utilizând aplicația App for Home, aceasta fiind principalul beneficiar al showroom-ului. Scopul principal este integrarea tuturor tehnologiilor existente în momentul de față, eliminând astfel barierele cu care utilizatorii se confruntă legate de compatibilitatea echipamentelor de tip Smart Home. S-a dorit realizarea unui instrument de inteligență artificială cu capacitatea de a învăța și a lua decizii care să permită reducerea implicării umane și eficientizarea resurselor pentru reducerea consumului de energie și a impactului asupra mediului înconjurător. Motivul principal pentru care există o diferență majoră între alte proiecte și acesta este că integrarea între toate sistemele clădirii și între toate tehnologiile utilizate depășește granițele unui singur ecosistem. Astfel, un senzor Zigbee controlează circuite de iluminat KNX, iar un întrerupător KNX controlează o lampă Hue. Integrarea inteligenței artificiale în tehnologia Smart for Home contribuie la crearea unor sisteme inteligente, adaptive și personalizate și oferă o experiență mai convenabilă și eficientă tuturor utilizatorilor. Sperăm că proiectele vi s-au părut foarte, foarte interesante și juriul nostru i s-au părut foarte interesante și acum să aflăm ce decizii avem. Premiul 3 pentru categoria proiecte comerciale se oferă companiei Amis Telecom pentru proiectul Reamenajare spațiu de birouri clădire Bucharest Business Park. Sigur, ceva foarte interesant. Sper să fie un motiv de inspirație și pentru voi. Premiul 2, o zonă care îmi place foarte mult, se acordă companiei Econ Smart Electric pentru un sistem foarte interesant, pentru proiectul digitalizare camere hotel. Merită vizitat acel hotel, cred. Și acum, premiul 1 la categoria comercial și, bineînțeles, faimosul trofeu se acordă companiei Somtos Energy pentru un proiect destul de important pentru seminarul liceal ortodox clasele 5-8. Clar pentru o instituție publică și pentru o instituție de învățământ. Vă mulțumim tuturor și sper să fiți și voi de acord cu alegerea jurului nostru. Felicitări! Foarte multe proiecte au fost aplicate pentru acest concurs. Cele două mari categorii sunt clare și ați văzut și rezultatele lor, dar totuși ne-am gândit că întotdeauna este loc de mai bine și am dezvoltat categoria inovație. Juriul a hotărât că la acest premiu, este unul singur, se încadrează o aplicație destul de interesantă și un proiect destul de interesant, și anume proiectul companiei Q Soundsoft cu denumirea de showroom Vicky Knows. Sigur știți și voi despre ei, dacă nu vă invităm să aflați mai multe. Felicitări tuturor! Am vrea, la sfârșitul acestui eveniment al nostru de anul acesta, să mai acordăm un premiu care poate fi cel mai important, care se acordă domnului lector Valentin Sita, este premiul de excelență. Dânsul a creat laboratorul educațional și de cercetare automatizarea clădirilor din cadrul Facultății de Automatică și Calculatoare Cluj-Napoca. Domnul lector este un membru științific al KNX Internațional și promovează de ani de zile standardul KNX în România în cadrul studenților care vor fi viitorii programatori, integratori ai KNX în țara noastră și sperăm
că ne va sprijini pe noi în continuare să promovăm acest sistem și noi îi acordăm sprijinul nostru prin cadrul asociației cu tot ce putem noi. Vă mulțumim, domnule lector, și să aveți cât mai multe rezultate. Iată, ne-a ajuns la finalul acestui eveniment, interesant eveniment, cu un volum foarte mare de muncă. Le mulțumesc colegilor mei care s-au implicat și au înfăptuit acest eveniment. Vă mulțumesc vouă, celor care ați aplicat cu proiectele voastre la acest eveniment. Vă urăm sărbători fericite și țineți aproape de Asociația KNX România. Să nu uităm de certificările în KNX. Vorbești de cursurile Basic. Exact. Pentru cei care vor să învețe, să înceapă să programeze în KNX acum. Da, și de cursurile Advanced și, în orice caz, începând de la anul, de cursurile de HVAC. Wow. Să nu uităm aceste lucruri, deoarece sunt foarte importante. La revedere! Tuturor, la mulți ani! La mulți ani! La revedere, la mulți ani!